Bună ziua tuturor! Bine ați venit sau revenit la Cuvintele Sufletului. Sunt Angelica și vreau să vă prezint astăzi un set de tarot. Abia l-am primit. Dar el este un tarot clasic. Este deosebit. Este printre primele seturi care au inclus animale și cred eu este destinat și rezonează mult cu oamenii care iubesc felinele, pisicile în special, sau costumele sau science fiction-ul. El se numește Tarot of the Cat People de Karen Kuykendall sau Kuykendall. Adică în traducere ar veni tarotul oamenilor pisică sau poporului de fapt iubitor de pisici, pentru că veți vedea în imagini, sunt pisici peste tot. El este un clasic, creat prima dată, apărut în 1984 și apoi în 2004 de US Game Systems. L-am găsit întâmplător pe un site american pe care unde mai fac eu comandă de cărți used books, dar am văzut că există acum și la EMAG pentru cine și-l dorește. Deci el este vechi, nu era pe piață până acum, dar cred că cei de la US Game System ei și-au mutat depozitul în primăvara-vara asta, cred că au mai dat peste niște seturi mai vechi și le-au scos pe piață. Oricum, cărțile sunt deosebite, am să vi le arăt. Inițial am făcut un unboxing, dar informațiile pe care le-am dat au fost la prima vedere și după ce am citit cărticica aceasta, care vine împreună cu cărțile, mi-am dat seama că sunt mult mai multe informații și ar fi binevenit să știți mai multe despre acest set. De multe ori mă interesează autorul, cel care creează, și îmi place să citesc despre viețile lor, îmi plac biografiile, așa că aici am găsit câteva lucruri, deși am căutat și pe net și am găsit și acolo, despre autoare. Ea este o artistă bine cunoscută, născută în 1928 în California și a fost o pionieră în multe domenii. A creat o mobilă în stil medieval într-o companie din New York, care și în prezent păstrează această mobilă în catalogele sale. După aia a predat. Ea este polivalentă, a predat în școli publice, a făcut sculptură, pictură, sculptură de gen papier-mâché, acel stil în care se umezesc și se lipesc hârtii, mai ales ziare și pânze pentru a crea o sculptură. Are lucrări în muzee de artă, dar și în colecții personale. A fost prima femeie editorial de benzi desenate din Statele Unite. A scris cărți și a creat și acest tarot, ea însăși fiind o iubitoare de pisici, și a lucrat la acest tarot 2 ani. Cărțile mai întâi au fost picturi pictate în acril, după care au fost transformate în carduri. Așa. Și aici combină science fiction-ul cu arta medievală, cu costumele, da? Cu pisicile și așa mai departe. Deci ea vorbește despre niște regiuni îndepărtate, undeva în deșert. Ea însăși trăia în Arizona și vorbește despre regiuni îndepărtate, locuite de oameni deosebiți. Există 5 regate care aparțin celor 4 suite și a 5-a suită fiind arcana majoră, unde oamenii încearcă să se adapteze naturii și nu să o controleze, unde oamenii nu au o religie organizată, dar
Fiecare regat are șamanii săi care au rolul de vindecători, unde granițele între aceste regate nu sunt trasate, dar nici nu există dispute pe granițe, unde oamenii cred că fiecare obiect, fiecare lucru, orice din natură are un spirit al său, are o esență, și unde oamenii trăiesc în bună înțelegere cu pisicile, cu felinele de fapt, pentru că sunt atât pisici cât și leoparzi, pantere negre, și toate aceste animale sunt animale de companie, animale de casă, și ele sunt mult stimate și iubite. Deci aici prezintă mai departe cele 5 regate. Primul este cel care este descris prin cărțile arcanei majore și se numește regatul diamantului, iar locuitorii sunt numiți oamenii cer sau poporul cer. El se mai numește și Vapala. După aia, și aici este o prezentare a populației, a poporului cer. Apoi avem suita de spade sau regatul rubinului. Oamenii sunt numiți oamenii foc sau poporul foc și e o descriere a lor. Suita de bâte și avem regatul smaraldului, poporul nisipului. Suita de cupe, avem regatul topazului, iar locuitorii sunt numiți oamenii sării și aici sunt și ei descriși. Și apoi suita de pentacole, de monede, pentru că sunt de monede, și avem regatul safirului și locuitorii sunt numiți rock people, oamenii pietrei sau oamenii de rocă. Și aici, după aia, ne prezintă, cărticica nu are, vedeți, imagini color ale cardurilor, și sunt prezentate cărțile pe rând, cu o descriere a imaginii, o semnificație divinatorie și semnificația cărții inverse, când cade invers, da? Așa, pe rând, pentru fiecare suită, și cardurile erau așezate, a trebuit să le reașez, și sunt prezentate și aici în ordinea inversă obișnuită din seturi. De obicei se începe cu asul, dar aici începe cu regele, deci în ordine descrescătoare, și la final are și o etalare de 10 carduri. Este o adaptare a crucii celtice. Cărticica este foarte frumoasă, parcă ar spune niște povești, foarte interesantă. Deci chiar e de poveste, așa. Tot ce descrie aici, oamenii, cum arată regatele, descrierea cardurilor, foarte interesant. Deci, haideți să trecem la carduri, să vi le arăt. Sunt de mărime obișnuită de tarot, se bat ușor. Acesta este spatele, nu? E drăguț. Pisici. Ele sunt în reverse, adică atunci când le bat și le etalez pe spate, de exemplu, nu știu dacă a căzut în picioare sau invers. Și ce mai are în plus acest set, astea sunt 2 cărți albe, da? Care putem să facem diverse lucruri cu ele, fie să înlocuim un card cu un alt card, cu o imagine pe care ne-o dorim noi și o punem aici. Da? V-am mai arătat seturi de tarot în care există niște carduri suplimentare. De exemplu, regele e înlocuit cu o regină. Și în cel trecut.
v-am arătat, tarotul abisului. Sau acest card poate să fie cel pentru care citim în cărți și îl pun aici și în jurul lui etalez celelalte carduri. Bun. Să vă arăt cărțile. Au niște imagini foarte interesante. Ia stai să văd dacă pot să măresc. Nu, invers. Opa. Așa. Ca să fie cât mai fidele imaginile. Deci acesta este nebunul, magicianul, Marea Preoteasă. Fiecare imagine are o felină mai evidentă sau mai ascunsă, cum e aici, una în față și avem și aici una. Împăratul, avem un leopard aici și o pisicuță sus. Așa. Marele preot, îndrăgostiții, faetonul, în loc de cai avem două pisici, doi motani și pe steag tot o pisică. Deci arcana majoră, stați să mă uit, reprezintă Sky People, deci oamenii cerului. Justiția, eremitul, multe pisici aici, roata destinului, forța, 11, spânzuratul și aici avem o pisică sus, moartea. Cred că e prima moarte pe care o văd așa în stilul clasic cu coasă. Cumpătarea, diavolul, turnul, un turn pisică, steaua, luna. Culorile sunt deosebite. Soarele, reprezentat de chipul unui leu. Cartea 20, care este judecata în tarotul clasic, este redenumită aici, este reîntinerirea, reenergizarea. Și lumea, 21. Și continuăm cu arcana minoră. Ia să văd, King of Swords, deci cu spadele. Și este regatul rubinului. Aha, uite, de-aia avem aici sabia aceasta de rubin. Și la gâtul regelui avem multe rubine. Și regina spadelor. Cavalerul. Wow, ce panteră neagră frumoasă. Și avem și pajul de spade. Și continuăm cu celelalte cărți. 10, 9, 8 de spade, 7, 6, 5, 4, 3 de spade, ia aici, o felină destul de supărățică, așa, 2 de spade, ia să vedem felina, simpatică, și asul de spade. Știți, atunci când tragem pentru cineva, trebuie să găsim cele mai potrivite, mai ales că avem mereu în colecția noastră multe seturi. Și trebuie să aleg cele mai potrivite carduri. Iar acestea, și trecem mai departe la wands, la bâte. Smaraldul. Ok, de asta e și verde aici. Regina,
Și trebuie să alegem cele mai potrivite seturi. Pe astea le-aș alege pentru o persoană iubitoare de pisici, pentru o persoană jucăușă, pentru o persoană misterioasă, pentru că imaginile au destul de multă umbră. Pentru cineva care este înclinată către costume, către istorie. Autoarea, de exemplu, Karen Kuykendall, era cunoscută că venea la petreceri legate de convenții de science fiction sau la asemenea conferințe, îmbrăcată în rochii foarte bogate, care semănau cu cele din aceste carduri și cu bijuterii. 3. Și avem asul. Regatul topazului, cupele. Asta e regina. Ieri am făcut o tragere din aceste carduri pentru că ieri am făcut unboxing-ul, dar azi îl refac. Și a căzut ieri regina de cupe. Știți că în fiecare zi, pe pagina mea de Facebook, Cuvintele Sufletului, cu C mare S mare, am un mesaj al sufletului care vine dintr-un set, că o fi set oracol sau set de tarot. Mă conectez la energia zilei, mă centrez și trag o carte pentru acea zi. Așa, ca un reminder la ce ai de făcut, ca un mesaj de încurajare, ca o ghidare. Noi toți avem nevoie de ceva și căutăm mereu semne care să ne confirme că e bine ce facem sau care să ne dea un înțeles la ceea ce ni se întâmplă. Pentru că asta aduce multă ușurare. Deci 3 de cupe este și cea pe care o avem pe set. V-am arătat oare și spatele? Arată așa. Aste cupe. Și de multe ori și mă bucur când cititorii de pe pagina de Facebook îmi trimit mesaje și îmi spun că le-a ajutat sau că chiar așa a fost. Trecem mai departe la suita de monede și avem regatul safirelor. Și recunoaștem și după bijuterii, dar și după culoare. Este acest albastru. Regina de monede. Și mesajele oamenilor mă încurajează să continui. E drept că uneori mi-am amintit abia seara, am fost atât de ocupată încât n-am avut timp sau chiar am uitat. Și au fost unele zile în care n-am mai tras nicio carte, dar în general, în fiecare zi, găsiți pe pagina aceasta de Facebook câte un mesaj. 7. Vedeți ce frumos e asta? Deosebit. Parcă ar fi ceacrele. Uh, 6. 5. Așa că, pentru cine are Facebook și își dorește sau așteaptă sau caută un mesaj pentru acea zi, ceva care să îi dea un sens la ce se întâmplă sau o încurajare, vă aștept pe pagina de Facebook Cuvintele Sufletului cu C mare și S mare. Asul și aceste două cărți. Deci acesta a fost setul. Sper că v-a făcut plăcere să urmăriți toate aceste cărți. Vă doresc numai bine și iubitorilor de pisici sau nu doar iubitorilor, ci și deținătorilor care au companion de casă pisici.
și eu am câteva pisici acasă. Vă doresc să aveți grijă de pisicile voastre și să le iubiți, pentru că această iubire se întoarce de la pisică cel puțin înzecit. Numai bine!